Frumoși mei dragi, bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea de iubire, bineînțeles, pentru voi, pentru luna aprilie. Începem cu cei care aveți o relație deja, iar apoi vom vorbi despre cei singuri. A sărit deja o carte, vom folosi oracolul de această dată. Prima carte, aparențe false, pentru cei care aveți o relație. Ce se întâmplă, dragii mei, în relația voastră? Stați așa și voi sunteți negri pe dinăuntru sau, mă rog, se poate citi viceversa. Celălalt e negru pe dinăuntru și arată așa o față zâmbitoare. Sunteți falși unul cu celălalt. Ce se întâmplă? Hai să vedem. Avem o căsnicie aici. Aici e ca și cum vă comportați la fel ca părinții voștri. Ce ați văzut la mama și la tata, asta faceți și în viața voastră de familie, în căsnicia voastră. Avem cavaleri de spade și avem temperanța. Aici e nevoie să se tempereze un pic spiritele, pentru că sunteți, ori vă certați, dând vina unul pe celălalt. Aici e vorba despre, băi, niciunul dintre noi nu ne recunoaștem gunoaiele din capul nostru. Da. Ne aruncăm cu oalele în capul unul altuia, nu mai ținem cont de faptul că, nu știu, uite, suntem adulți, da, avem 40 de ani, 50 de ani și încă ne comportăm ca niște copii copii orgolioși care nu vor să își vadă greșeala proprie și preferăm să aruncăm cu reproșuri. Eu îți ție, tu spui de mine, comunicarea e la pământ, sunt foarte multe revolte și certuri aici, doar pentru că doi, nu vreți să vă arătați adevărata față și să ziceți, băi, astea mă puțin, mă. Că aici avem temperanța și temperanța vine cu împăcare, cu contribuție. Fiecare dintre noi punem. Eu pun ceva, tu pui altceva. Se fac nu compromisuri, se fac... Dacă suntem o relație și vrem ca relația asta să funcționeze și nu mai stăm ca tâmpiții să ne aruncăm cu oale în cap, n-avem decât să facem concesii, da? Deci n-avem decât să ne punem la masă și să stăm de vorbă cu calm. Și să zicem, Doamne, mie, uite, eu m-am săturat să nu pot să fiu, cum spun, să nu pot să-mi arăt furia dacă sunt furios. Și aici nu e vorba că nu ești furios sau că nu sunteți furioși, că amândoi sunteți furioși aici. Aici e vorba despre a ascunde câteodată furia și când se încinge atmosfera, aruncăm cu oale, da? Despre asta e vorba aici. Și aici temperanța vine și spune, calmați-vă odată pentru că faceți ce a făcut mama și tata. Aici avem tradiția. Dacă așa v-ați obișnuit să aruncați cu oale, e momentul să schimbați. Să călcați frâna și să vă calmați. Dacă vreți să mai stați în relația asta, dacă nu, aici e vorba de a căuta liniște și pace. Fiecare dintre voi pe drumul vostru. Da? Dar dacă hotărâți să mai rămâneți în această relație, e momentul să începeți să participați. Fiecare dintre voi să participați cu picăturica lui de liniște și pace. Pentru că aici, din ce văd, vă aruncați cuvinte grele, aveți momente când sunteți miroși, da? Deci aici sunt, probabil că cei mai autentici sunteți când vă certați. În rest sunteți așa, păstrați aparențe, păstrați această căsnicie doar pentru că e așa să fie de ochii lumii. Ieșim din casă și zâmbim, măi, ce fericiți suntem, sau poate pe rețelele sociale sunteți super fericiți, dar numai voi știți câte oale vă spargeți în cap, da? Deci aici vorba despre asta. Îmi pare rău că vorbesc așa, asta e, cui nu-i convine să îmi scrie. Însă aici vorba despre pentru ce? Pentru ce? Ascunzi ce se întâmplă în relația ta. De exemplu, o altă variantă. Pentru ce ascunzi ce se întâmplă în relația ta? Cu ce te încălzește dacă pe Facebook ești fericit și în casă stai cu, nu știu, așa, cu o tigaie în mână și cu ăsta, cum se cheamă, cu capacul de la oală să te aperi. Nu are sens, nu e așa, nu face sens absolut deloc. De ce aici vorba despre, ok, dacă
ne tot împăcăm, pentru că aici este o chestie de împăcare. Ne tot împăcăm, da? Păstrăm aparențele în societate, acasă ne rupem gura unul la altul și aici ne certăm, ne împăcăm, ne certăm, ne împăcăm. E o dinamică toxică pentru unii dintre voi, da? Așadar, singurul lucru care aș spune este că e momentul să începeți să contribuiți fiecare cu bucățica lui de treabă care trebuie făcută în relație, să nu se mai atâțe spiritele. Hai să dăm un sfat, totuși. Da. Deci a treia oară când și amestec cărțile, mereu le pregătesc înainte de fiecare zodie în parte. E a treia oară când iese și abia suntem la a patra zodie, ca să ne înțelegem. Deci, întotdeauna se poate rescrie istoria, ne spune acest card. Este posibil să rescriem istoria. Dacă noi până acum ne-am comportat ca mama și ca tata sau ne-am comportat păstrând aparențe că suntem super fericiți și avem o căsnicie mamă minunată, acum e momentul să schimbăm povestea și să punem mâna să facem treabă. Dacă nu, căutarea liniștii și păcii a fiecăruia dintre noi. Nu mai am altceva de zis. Cam asta e ideea. Acum fiecare dintre voi, bineînțeles, aveți liberul arbitru. Dacă vreți să rămâneți în continuare în aceste tensiuni, este viața voastră, nimeni nu poate să ia decizii pentru voi. Cei singuri. Vinovăție. Ce frumos, la cei în cuplu avem aparențe false și la cei singuri avem sentiment de vinovăție. Ori te simți vinovat pentru ceva ce ai făcut, ori ești acuzat de ceva. Hai să vedem. Zece de bâte și 5 de monede. Unii dintre voi probabil că dacă vorbim despre un sentiment de vinovăție, singurul sentiment de vinovăție pe care îl are racul este că a făcut prea multe eforturi pentru ceva ce nu merita, îmi vine să zic. Pentru că până la urmă tot singur a rămas. Atât de mult a tras și a cărat în spate poate o relație, pentru că aici vorbim de cei singuri. Ați avut o relație cu cineva, ați tras de relația asta să ducă undeva, nu s-a putut, ați făcut voi toată munca în relație și v-ați ales cu ce? Cu 0. Ați fost părăsiți sau voi ați părăsit pentru că vă săturaseți cât ați tras, însă aveți acest sentiment de vinovăție față de voi. Nu vă mai învinuiți. Aici e ca și cum, da, ok, poate ai pierdut foarte mult timp, poate ai pierdut mult timp aici. Poate, nu știu, uite, minim 5 ani. Poate ai stat într-o relație cu cineva care până la urmă nu ți-a arătat decât că ai pierdut timpul lângă acea persoană. Dar nu mai are sens să stai așa să te biciuiești, îmi vine să zic. E ca și cum închide odată. Ți se spune închide. Lasă, ducă-se cumva, da? Ducă-se. Vezi de treaba ta, vezi de viața ta în continuare. Nu mai sta să te simți atât de... te afectează foarte mult. Cel mai mult te afectează ce spui tu despre tine. Ok? Tu dacă ai făcut eforturi în relația aia, ai făcut pentru că ți-ai dorit, probabil. Ce rost mai are acum să stai să te biciuiești? De ce am făcut atâtea? De ce am dat prea mult? De ce? Nu mai contează. Da? Pentru alții dintre voi, dacă sunteți voi cei care sunteți acuzați de cineva, poate că sunteți acuzați că i-ați părăsit. E ca și cum cineva dă vina pe tine. Că tu n-ai vrut o anume relație. Poate da, pentru unii dintre voi poate fi o perioadă în care să fiți arătați cu degetul. Cineva a vrut să aibă o relație serioasă cu voi și voi cumva vi s-a părut prea complicat și ați preferat să... Nu, da. Și e posibil să fie o perioadă în care să nu te simți foarte bine cu tine din punctul ăsta de vedere, pentru că ca și cum te face mai puțin persoană. Da? Te vei simți într-un fel sau altul, vei simți aceste acuzații.
Pentru alții dintre voi este un moment de singurătate, vine să spun. Nu sunteți pregătiți să intrați într-o relație, nu căutați o altă relație. Cei care sunteți într-o energie joasă, într-o energie de cerșală, îi zic eu cinciului de monede, nu vă chinuiți să căutați pe nimeni, până nu vă umpleți voi să fiți bine cu autostima, pentru că cinciul de monede este lipsa autostimei. De-aia îi spun cerșală. Da? Nu căutați să intrați în relație cu nimeni acum, în această perioadă. Hai să vedem un sfat pentru voi. Ok, avem două. Avem tronul și ți se spune potențialul tău este infinit. Și avem rechinul care ți se spune înnoată departe de această situație. Îmi sună cardul ăsta la voi, l-am mai văzut în trecut. Aici ca și cum, cred că sunt două mesaje total diferite. Pentru prima variantă în care voi vă simțiți vinovați aici, că ați tras și ați pierdut timpul lângă cineva, cine știe câți ani, aici e vorba despre potențialul tău este infinit. Stai liniștită că vei găsi o altă persoană, nu... Ai pierdut 5 ani, să zicem, din viață, da, ok. Dar ce, mai ai doar 5 ani de trăit? Despre asta îmi vine mie să zic că e vorba aici. Iar pentru ceilalți care sunteți, veți fi acuzați sau așa, această persoană care vă acuză, sau poate tu acuzi pe cineva că n-a vrut să stea cu tine, poate să fie și invers, da? Aici e ca și cum nu merită acea persoană nu merită atenția ta, chiar dacă îți reproșează, chiar dacă poate a vrut o relație cu tine. Nu merită. Pentru că nu face decât să arate cu degetul. Sau dacă tu ești cel care arată cu degetul către celălalt, e ca și cum acest card e pentru cealaltă persoană pe care tu o acuzi. Nu e pentru tine. Ca și cum îi se spune să plece departe de tine. Sau să nu se mai apropie de tine. Pentru că există un pericol aici. Da? Cu rechinul. Iar pentru cei care v-am zis să încercați să nu căutați pe nimeni în această perioadă, pentru că nu sunteți bine din punct de vedere al valorii interioare, da? Sunteți cerșetori într-un fel sau altul. Aici e vorba despre nu încerca pentru că vei fi o pradă ușoară a cine știe cărui rechin care o să te ducă înapoi, în care o să fie o relație greoaie, complicată, poate toxică, de ce nu? Uite, câte acuze, câte, nu știu, posesivitate, poate fi de toate, da. Deci aici e vorba că e periculos pentru tine, pentru că poți fi prada celor mai puternici, pentru că tu nu ești puternic în momentul de față, nu ești ok. E un sfat pentru voi, faceți ce vreți cu el. Vă pup, nu mai am altceva, ne vedem data viitoare. Ciao!